Luni, a început o nouă săptămână, este 8 fără 10 dimineața, abia s-a luminat și da, ne pregătim să plecăm la școală, l-am trezit pe Eddy, dar greu este cu trezitul dimineața, mai ales când pătuțul este atât de cald și somnul atât de dulce. Și da, dimineața mă cam chinui să-l trezesc, se trezește cam greu și totuși astăzi are ore de la 8 și un sfert, dar sunt două zile pe săptămână când are de la 7 jumate și atunci se trezește și mai greu. Dar trebuie să fac cumva să-l trezesc mai devreme ca să aibă timp să se pregătească. Chestia este că el seara adorme destul de târziu și nu adorme mai devreme decât foarte, foarte rar se întâmplă lucrul acesta. Și tocmai de aceea dimineața este greu să se trezească. Dar asta este, facem cum putem. I-am pregătit pachetelul, ghiozdanul și l-a pregătit de aseară, i-am adus hainele jos să se îmbrace, momentan este la baie, mai trebuie să-l îmbrac pe Eric pentru că doarme, dar pe el îl îmbrac așa în somn și după aceea îl trezesc și îl iau. Și da, îl pun în cărucior și plecăm cu toții înspre școală. De la școală l-am lăsat pe Eddy și am venit aici să pun lichid pe care l-am cumpărat de la Netto și vreau așa să vă arăt cam cum arată după câteva luni de la organizare. Practic arată la fel, cu excepția acestui raft unde am pus eu niște suporturi pentru prăjituri, dar aici urmează să mai vină un raft să mi-l pună Cipri și aici jos a pus Cipri rolele astea de hârtie pe care le-a cumpărat, dar urmează să le pun eu aici. În rest este identic, deci s-a păstrat curățenia, arată exact la fel ca înainte, ceea ce îmi place, iar acolo am mai pus eu o sare pentru că nu am mai încăput acolo, dar cred că o să fac așa. Așa, ca să arate bine. Ta-na. Vreau să servim micul dejun în dimineața aceasta. Pur și simplu mi-am pus din congelator smeură congelată. Am aici o pâinică din aceasta cu ciocolată. Mi-am făcut un cappuccino dublu. Nu mi-am mai făcut budinca mea din semințe de chia pentru că sunt mult preobosită. Bine că nu e greu de făcut, dar în ultimul timp am fost super, super obosită. Piticotul e aici și el papă. El a mai mâncat și altceva, dar am zis să-i dau pentru că dacă vede la mine, vrea și el. Și mi-a sosit caietul cu cupoane. Urmează să-l studiez în timp ce mâncăm. Dacă tot m-am ocupat săptămâna trecută de hainele copiilor și le-am sortat, le-am scos pe cele mici, acum m-am ocupat de încălțăminte, în special de cea lui Eddy, pentru că are o perioadă, un puseu de creștere în care foarte repede a crescut și el, dar și piciorul lui. Și toate încălțămintea pe care o vedeți aici este mărimea 29, le-a purtat câteva luni și a trecut la mărimea 30. Așa că toate acestea vor rămâne lui Eric și urmează să le spăl și când sunt curate și uscate să le pun bine pentru Eric când va veni vremea să le poarte el și are cam câte una, două, trei, deci patru perechi sunt aici de papuci. De fapt, trei perechi de Adidas și una de ghete. Gata? Da. Super! Și da, vor fi purtate de Eric. Bun, bun, da. Bun, bun. Am venit jos să mai pun o tură de rufel la uscat. Pentru că asta este povestea vieții mele. Spăl în fiecare zi câteva ture de haine. Și da, după aceea trebuie să le și usuc, pentru că așa este când ai copii mici, se murdăresc des, chiar foarte des, trebuie schimbați de mai multe ori pe zi. Se mai întâmplă și accidente, mai varsă pe ei diferite lucruri. Și da, atunci avem multe, multe haine de spălat și de uscat. Și apropo de uscat, acum că am avut ocazia să testez mașina aceasta de uscat de câteva zile, da, mami, acolo este ușa. Ce pot să vă spun despre ea este că are mai multe programe. Încă nu am apucat să le testez chiar pe toate. Am testat câteva dintre ele, dar ce am testat îmi place. Este destul de mare, cuva este mare.
Poți să usuci de la 1 kg de haine minim până la 8 kg de haine, ceea ce este ok. Față de mașina de spălat rufe, care este un hibrid, are și funcția de spălare, dar și de uscare a hainelor. Programele sunt mai scurte și depinde de fiecare program în parte. Sunt și programe care durează, are și programe care durează 50 de minute, o oră, 2 ore, 3 ore, depinde de ceea ce vrei să usuci. Eu am folosit programul de haine, de uscare a hainelor pentru bebeluș, Baby Protect. Am mai folosit programul Mix. Ce am mai folosit? Am mai folosit un program Express, l-am mai folosit. Și cam atât. Acestea trei le-am folosit. Restul de 13 programe pe care le mai are, încă nu le-am folosit, nu am avut ocazia, dar o să am timp, cu siguranță. Însă, ceea ce am folosit până acum a fost ok, am fost mulțumită de cum le-a uscat și de durata programelor, ceea ce este ok. Oricum, este economă, este a clasa ei este de A++++, deci nu consumă mult, este ok. Bun, și acum să-i dăm drumul să usuce. Eric, numai puțin, mami? Super! Suntem în camera de joacă și profităm de faptul că Eddie este la școală ca să petrecem timp împreună, să ne jucăm amândoi. Pentru că de obicei după ce se întoarce Eddie de la școală, ne jucăm între ei, facem puzzle-uri, citim povești, construim tot felul de lucruri din piesele de Lego. Avem aici o construcție, să vă și arăt aceasta. Mamă! Da, mamă! Au construit-o băieții zilele trecute și, da, de obicei asta facem după ce terminăm treaba în casă. Ne jucăm, așa-i, amândoi. Eric este murdar pentru că a mâncat smeură și urmează să-l schimb după ce mănâncă din nou, pentru că știu că așa va rămâne curat. Și da, știți vorba aceea, copii murdari, copii fericiți. Este tot murdar de smeură și pe pantaloni. Da, mami, ce e acolo? Asta e jumătate de mașină, cealaltă cred că este în garaj. În garajul de la Hot Wheels. Trebuie să o căutăm, să vedem dacă o găsim. Ne punem aici și mai târziu să o căutăm. Aceasta, deci, cred că este o parcare subterană, am impresia, sau ceva de genul, a zis Eddie, că este. Și da, sunt pasionați de Lego, în special de Lego, să construiască tot felul de clădiri și, da, au imaginația bogată, sunt creativi. Wow! Super! Super! Da, ce e acolo? Bau! Uite ce frumos este! Ia să vedem, intră o mașină acolo? Avem o mașinuță? Da! Să o băgăm acolo? Da! Unde avem mașinuță? Ia să vedem! Du-te, adu o mașinuță! Așa, du-te, adu de la garaj o mașinuță! Două mașini? Da! Ok! Ia să vedem! Dacă intră! Da! Intră? Da! Și aici intră? Da. Ia să vedem. Oh, super! Ați construit bine, înseamnă. Super! Acolo e parcată mașina, așa? Acolo e casa ei. Face nani acolo, noaptea. Nu! Vrei să o scoți? Nu. Nu? Gata? Da. Nu te mai joci cu ea? Nu. Cu ce vrei să te joci? Da. Da? Te mai joci? Da. Ok. Ce e acolo? Două. Două? Nu, trei. Nu, trei. Wow, ce ai găsit acolo? Ia să vedem. Nu.
Alta mașină? Da. Oh, wow. E frumoasă. Ai parcat-o acolo sus, așa e la etaj. Nani! Face Nani? Da. Oh, e obosită. Trebuie să doarmă. Așa-i? Altul! Aici mi-au măzgălit copiii scaunele și covorașul la fel, de joacă. Covorașul, mami! Da, mami, e o mașină. Covorașul cred că poți să-l curăț, se duce, dar nu știu scaunul. Mă gândeam să încerc cu burețel din acela alb, dar mi-e frică să nu se decoloreze, pentru că la fel am curățat scaunul lui Eddie de la birou și s-a dus vopseaua de pe el. Și de asta mi-e frică să încerc, dar poate o să testez o porțiune mică din scaun să văd, poate reușesc. Da, iubirea mea. Mama. Oie! Oie! E ștau? Uite, ștau. E blocaj rutier. Ia, uite-le cum stau. Oare ce s-a întâmplat? Este accident acolo? Un fal? Da. Ia? Și eu cred la fel. Trebuie să vină poliția să dirigeze traficul, așa-i? Da. Ei sunt eroi orașului. Polițiștii, mai cine? Pompierii și medicii. Gata? Da. Oh, super. Mamă. Da. Uite, hai să dăm așa ca să ai mai mult loc. Vrei? Da. Ok. Când mă gândesc că peste un an de zile intră la grădiniță, stau și mă întreb unde a zburat timpul. Când au trecut 2 ani de fapt, oi, oi, atât de repede. Doi, oi, oi, oi. Și mai este doar un an și deja mami, o să... Da, mami, e mașina ta. O să aibă colegi, o să meargă acolo să se joace cu ei, o să înceapă o nouă etapă pentru el. Da, timpul zboară, copiii cresc foarte, foarte repede. Da, iubirea mea. Noi îmbătrânim odată ce ei cresc. Și uite așa, viața își urmează cursul. Dar important e să fie fericiți. Asta e important și sănătoși în primul rând. Nu mai este, uite, sunt aici. Uite, aici mai sunt. Ăsta nu are ce căuta în garaj, ăsta la fel. Trebuie să aranjăm mașinile. Unde sunt toate mașinile? Acolo? Da. Numai acolo? Voi aveți multe mașini, unde sunt toate? Le-ați ascuns sau ce ați făcut cu ele? Ia uite, pe aici mai sunt. 2. Unde mai sunt? 3. Să le punem acolo sus, ca să le găsiți, să vă puteți juca cu ele. Dar sunt puține, au multe, dar nu știu ce au făcut cu ele. Le-au ascuns sau le-au rătăcit pe undeva. Așa ai? Da. Da. Pufosu mic, frumusețe. Nu este, le-ai luat pe toate. Nu mai sunt mașini. Da, acolo sunt. Ești tau, da. Da. Ce le aranjează el. Da, poți să le iei dacă vrei, că sunt ale tale. Nu mai sunt mașini. Da, le-ai luat și pe acelea. Două, da. Două mașini. Ia să văd. Wow, ce frumos le-ai aliniat. Foarte frumos, îmi place. Ui! Ce este acolo? Câte mașini sunt? Wow. Multe, așa e? Da. Toate frunzele pe care le-am adunat din parc, vrem să le punem așa împreună într-un buchețel. Le legăm cu un țichi. Pentru că mâine Eddie trebuie să le ducă înapoi la școală, să-i le dea lui doamna,
Cred că o să fac o activitate cu ele, nu știu sigur, poate îi pune să le lipiască, da. Nu știm. Dar ia uite ce culori frumoase. Da, ca și vede. Da. Pe foc avem și mâncărică, este tocăniță de cartofi, fără carne, pentru că eu nu mai gătesc cu carne decât rar. În România găteam cu carne și ciorbele și tocănițele, acum însă nu, parcă sunt mai gustoase fără. Și da, o mai lăsăm puțin, o să-i punem și verdeață și este gata. Pentru că eu când eram mică nu eram o fetiță mâncăcioasă și oma mereu avea probleme cu mine ca să mănânc. Trebuia să cheme copiii de pe stradă din fața blocului ca să mănânc împreună cu ei, altfel nu prea mâncam. Buchețelul nostru este gata, ia uitați câte culori superbe și frumoase. O să legăm, țic este la Edi. Și da, apoi este gata, mâine să-l ducă la școală. Aceasta a fost tema de astăzi, frumoasă temă, interesantă. Tocănița este gata. Ia uitați ce culoare frumoasă are. Am pus și verdeață. Nu e gata. Am pus pătrunjel. Mamia, nu e gata. Cum să nu fie gata? Uite-o pe a ta. Trebuie să fac încă aici. A, vrei să-ți zdrobești cartofii? Ai nevoie de ajutor? Mm-mm. Nu? Ok. Și da, îmi place cum a ieșit, așa că acum o să mâncăm. A venit poștașul și a adus un pachet de la Lidl. Am comandat eu câteva lucruri online. A comandat și cipri, dar o să vină separat într-un alt pachet mâine. Și să-l desfacem, să vedem ce este înăuntru. Da, sus! Hai de sus! Sunt la 1. Da? Ai făcut caca? Să te schimb. Ok, mă duc să-l schimb pe Eric și vin. Aproape toate lucrurile sunt pentru tine. Și anume, avem așa. Cizme pentru iarnă. Acestea sunt ale tale. Mami, ăștia au leu. Lu. Asta este 31. Da, mărimea 31, exact. E mai mare. Păi da, că și piciorul tău a crescut, e mai mare. Acestea sunt a lui Eric, mărimea 22. Pentru tine, Edi, avem set nou de maieuri, pentru că celelalte ți-au rămas mici. Este un set cu 5 maieuri, da. Bun, aici avem pijama, o pijama nouță, mărime mai mare. Altă pijama, la fel mărime mai mare. Aici avem pentru când mergem la săniuș, este din fleece, am impresia, jachetă din aceasta, care să o iei pe sub geaca de iarnă, să-ți țină cald. Și tot pentru tine, ia uite ce ai aici. O pereche de pantaloni din ăștia de schi, de iarnă, pentru când mergem la săniuș. Uite. Vezi că nu aveai. La fel mărime mai mare. Am venit de la serviciu și eu cumpărat băieții pizza, mă așteaptă cu pizza în seara aceasta. A mea este cu ciuperci și au cumpărat margherita, aici este a copiilor, ei deja au mâncat, dar o să mâncăm din nou împreună acum pizza. Dacă vrei poți să ieși și tu cu ciuperci. Edi, vrei cu ciuperci? Bla, bla, bla. Vrei? Ok, hai să mâncăm.